bine ați revenit la seria Să ne gândim, ca de obicei, să vedem întâi răspunsul la întrebarea precedentă. Poate fi acest sistem în echilibru? Dacă nu, de ce nu? Dacă da, cu ce forță trebuie să tragă omul de pe platformă de sfoară pentru ca să avem o stare de echilibru? Ca să simplificăm lucrurile, vă propun să exprimăm forțele în kilograme forță. Vă amintesc că omul are 80 de kilograme, iar platforma pe care stă are 40 de kilograme. Ca să găsiți răspunsul la întrebarea despre care vorbim, trebuie să știți două lucruri din ceea ce ne învață fizica. Primul este acela că un sistem care este repaus, în mecanică numim această stare echilibru static, cântărește la fel de mult indiferent ce forțe avem în interiorul lui și cum sunt orientate aceste forțe, numite forțe interne. Ele se numesc așa pentru că reprezintă interacțiuni între părțile componente ale sistemului. Adică, dacă avem o cutie de pildă și în interiorul ei avem tot felul de lucruri care interacționează între ele, cum ar fi pârghii, scripeți, magneți, arcuri și așa mai departe, orice doriți, deci avem forțe interne, cutia cântărește tot atât cât ar cântări dacă n-ar exista aceste forțe. Aici simt că trebuie să fac o paranteză. Teoria relativității ne arată că masa este manifestarea energiei, iar forțele duc la apariția a ceea ce numim energie potențială. Așa că ceea ce am spus despre cutie nu este adevărat în principiu, dar este adevărat practic, pentru că un gram de substanță este echivalentul energiei de 10.000 de miliarde de juli. Iar cu ajutorul forțelor obișnuite, nu putem înghesui atâta energie într-o cutie, nici măcar a miliana parte din ea. Și asta înseamnă că forțele obișnuite afectează atât de puțin masa, deci și greutatea, încât n-are rost să discutăm despre acest efect. Este ca și cum am fi preocupați de faptul că pe un vapor se oprește un țânțar. Al doilea lucru pe care trebuie să-l știți este acela că forța cu care este întins un fir, în fizică numim această forță tensiune, tensiunea din fir, de o parte și de alta a unui scripete, care se poate roti fără frecări, este aceeași. Am mai vorbit despre acest lucru cu alte ocazii, de pildă în întrebarea cu titlul Echilibru 2. Găsiți linkul în descriere. Acum voi spune doar că forța cu care firul din imagine trage de platforma de care este legat, forța albastră, este întotdeauna egală cu forța cu care tragem de capătul celălalt al firului, forța roșie. Cele două forțe nu pot fi diferite, nu permite scripetele. Dacă crește tensiunea într-o parte, atunci scripetele se rotește un pic până când tensiunea devine aceeași și în partea cealaltă a scripetelui. Să vedem cum ne ajută aceste două cunoștințe să aflăm răspunsul la întrebarea noastră. Omul, platforma, scripeții și sforile formează un sistem. Să presupunem că el poate fi în echilibru. Asta înseamnă că masa totală a sistemului trebuie să fie 80 de kilograme ale omului plus 40 de kilograme ale platformei, adică 120 de kilograme. Întrebarea spunea că putem să neglijăm greutățile scripeților, frânghiilor și accesoriilor. Deci greutatea totală a sistemului este 120 de kilograme și nu este influențată de faptul că omul trage de frânghie sau de faptul că avem tensiune în fire sau de faptul că scripeții interacționează prin forțe, deoarece toate acestea sunt forțe interne. Deci, întregul sistem trebuie să cântărească 120 de kilograme. Dar întregul sistem este ținut de scripetele din stânga. Deci scripetele din stânga ține, suportă 120 de kilograme forță, pentru că atât este greutatea sistemului. Dar scripetele din stânga ține sistemul prin două sfori.
De fapt, este partea din stânga și partea din dreapta a aceleiași sfori care trece peste scripete, dar fiecare ține o parte din greutate. Cât? Am spus că tensiunea nu poate fi diferită în stânga față de tensiunea din dreapta, pentru că avem aceeași sfoară, de fapt, care trece peste scripete, așa că fiecare sfoară trebuie să țină jumătate din greutatea totală a sistemului, adică 120 de kg forță împărțit la 2, 60 de kg forță. Și acum putem repeta acest raționament pentru scripetele din dreapta. Dacă am presupus că sistemul este în echilibru, atunci și acest scripete trebuie să fie în echilibru. Dar el este tras în sus de tensiunea din sfoara care trece peste scripetele din stânga și care știm acum are valoarea de 60 de kg forță. Înseamnă că el trebuie să fie tras în jos de forță totală, tot de 60 de kg forță, ca să fie în echilibru. Dar el este tras în jos de două frânghii. Din nou, putem spune că e aceeași frânghie, dar este partea din stânga, respectiv partea din dreapta a frânghiei, care trece peste un scripete și asta înseamnă că tensiunile nu pot fi diferite în cele două părți și asta mai înseamnă că tensiunea în fiecare din cele două sfori care pleacă de la scripetele din dreapta trebuie să fie jumătate din tensiunea sforii care ține scripetele, adică trebuie să fie 60 de kg forță împărțit la 2, 30 de kg forță. Iar dacă mâna omului este trasă în sus cu o forță de 30 kg forță și este în echilibru, înseamnă că și forța cu care mâna trage în jos de sfoară trebuie să aibă valoarea de 30 de kg forță. Deci sistemul poate să fie în echilibru, iar forța cu care omul trebuie să tragă de sfoară pentru a se realiza acest echilibru este de 30 de kg forță. Acesta este răspunsul corect și cred că aceasta este cea mai simplă metodă de a ajunge la acest răspuns. Atenție! După cum a remarcat în răspunsul pe care mi l-a trimis domnul Dumitru Antonie, sistemul nu poate fi în echilibru pentru orice valori ale greutăților omului respectiv platformei. Mai bine zis, raportul dintre greutatea platformei și greutatea omului nu poate depăși o anumită valoare. Dacă platforma depășește o anumită greutate, sistemul nu mai poate fi în echilibru. De pildă, dacă omul are masa de 80 de kg, ca în întrebarea noastră, atunci masa maximă pentru care mai putem încă avea echilibru pe care o poate avea platforma este de 240 de kg. Vă las să vă gândiți de ce. Să vă spun acum întrebarea de azi. Un om are două lumânări de aceeași lungime, dar de grosimi diferite, așa cum vedeți în desen. Cea subțire arde 2 ore, cealaltă arde 4 ore și presupunem că viteza de ardere este constantă în timp, adică lungimile cu care se scurtează lumânările în unitatea de timp rămân aceleași pe tot timpul arderii. Într-o seară le aprinde pe amândouă și citește o carte la lumina lor, dar după câtva timp îi se face somn, le stinge pe amândouă și se duce la culcare. În momentul în care le stinge, lumânarea subțire are lungimea jumătate din lungimea lumânării mai groase. A doua seară, pentru că vrea să citească mai mult timp, omul aprinde lumânările pe rând, atât cât a mai rămas din ele, evident. Aprinde una, citește la lumina ei până când lumânarea se consumă, o aprinde imediat pe a doua și citește în continuare până când se consumă complet și a doua lumânare și apoi se duce din nou la culcare. Întrebarea este, cât timp a citit în total omul în cele două seri?
Mulțumesc pentru atenție, aștept cu nerăbdare și curiozitate răspunsurile voastre. La revedere!